Ilie Dumitrescu, intră în aplicația Superbet și urmărește-mă pe Super Social. Bună seara, doamnelor și domnilor! Invitatul din această seară este fostul internațional Marius Nicolae, toată lumea îl știe drept Săgeată, unul dintre fotbaliștii exponențiali din ultima perioadă, 44 de selecții și 15 goluri pentru echipa națională, campion al Portugaliei cu Sporting Lisabona, al României cu Dinamo și, dacă eu nu greșesc, bine, nu sunt vreun campion al statisticii, Marius Nicolae este fotbalistul român de prim plan, mă rog, cunoscut, care a jucat în cele mai multe campionate străine, dacă, repet, eu nu greșesc, ci n-o fi cineva. Mie mi-au ieșit 8 afară de campionatul României. E corect? Sunt 8? Le în știi? Primul rând, bună seara și mulțumesc pentru invitație. Da, sunt 8. 8 campionate. Hai să le luăm, să încercăm. Deci, Portugalia, nu în ordine cronologică. Poate putem să le luăm ca așa le știu. Belgia, 2. Germania, 3. Apoi din Germania în Scoția. 4. Din Scoția a revenit în România și apoi în Grecia. 5. Din, după aceea China. 6. China, Ucraina. 7. Și o în Turcia n-am apucat să intru în campionatul lor. Semnasem cu ei, dar nu s-au ținut de promisiune și atunci am renunțat. A, deci practic n-ai jucat. Nu. A, deci ar fi 7 și cu România 8. Exact. Da, eu am văzut în fișe și... Da, părea pentru că semnaserăm cu ei, dar aveam o clauză în contract, în cazul în care nu îmi plătește jumătate din contract la o dată anume, atunci sunt... Marius, dar ți-a plăcut să te plimbi așa? Ai avut bilete gratis la avion? Da, mi-a plăcut să joc în cât mai multe campionate. Bine, cel mai mult mi-a plăcut în Portugalia, unde am și stat cel mai mult, deși am avut... cele mai mari ghinioane ale carierei, ca să zic așa, cele mai multe accidentări, cele mai multe operații, adică toate acolo au fost. Da, și cele mai mari satisfacții. Și cele mai mari satisfacții, bineînțeles. Antrenat de Bălănii, da, o perioadă. Primul an care am câștigat absolut tot ce se putea, campionat, cupă, supercupă. Coleg cu Cristiano Ronaldo. Da, și cu mulți alți jucători de valoare pe care îi avea la acea vreme. Și unul Sporting. Dintre golgheterii campionatului portughez, nu? Adică da. Multe goluri, la impresie început, da, bună, salariu mare, adică nu mai... Și am prins și o finală de cupă UEFA. Finală de cupă UEFA. Spune-mi că, astea sunt întrebările, m-am născut cu ele, unde ai câștigat cei mai mulți bani dintre țările astea? Portugalia și China. Ăla ce-a fost? Shandong Luneng, ăla, da, nu? Shandong Luneng. Unde a jucat și Dăciulescu. Da, așa este. Este una dintre cele mai bogate echipe din China. E echipă de stat, din câte, dacă au mai rămas în continuare așa. Au echipa electricității, ca să nu dau un nume. Așa. Deci, care, Luneng, Shandong, care e Jinan. A, orașul Jinan, așa, am înțeles. Este la 420 de kilometri de Beijing, asta a fost... A, deci relativ aproape. Relativ aproape pentru că aveau acele trenuri de mare viteză, care mergeau cu aproape 300 la oră și făceai cam o oră încă și... Încă de atunci, Marius, deci da? Tu exact când ai fost în China, în 2012. Deci aproape 10 ani da. Și aveau deja trenuri cu 300 de kilometri pe oră. Păi da. Și noi avem de la... Am mai spus asta, de la București la Giurgiu se circulă azi mai greu decât se circula în 1869 când s-a inaugurat prima cale ferată din Regat, să zic așa. Atunci s-au făcut o oră și 50 de minute, azi în videle până îți fac două ore. Bun, hai să începem cu... O să discutăm mult despre Dinamo, sigur. El este, Marius Nicolae, asimilat ca un dinamovist, echipa la care a crescut, la care s-a afirmat, la care a obținut mari satisfacții. Dar la care m-am lăsat. Și de la care s-a lăsat, da. Pe principiu, un revient toujours, o premier amour. Spunem, să începem cu Sporting. Da. Cum era Bălănii? Sunt părerile împărțite. Era un antrenor dur, era un antrenor... Bine, probabil că fiind român între românii... Nu, era un antrenor foarte dur, în primul rând. Foarte dur, da. Disciplina la el era de fier,
că nu accepta să ai derapaje. Țin minte că l-am dat lui Jardel, Mario Jardel, atunci pe vremea aia, cea mai mare amendă care a dat-o vreodată unui jucător la Sporting, cel puțin, pe vremea aia 80.000 de euro, din ce știu eu. 80.000 de euro? Da. Dar cât câștiga nene? Avea un salariu atunci, din câte țin eu minte, de 3,5 milioane euro. Pe an. Pe an. Deci da. Avea 300.000 pe lună, să zicem, și a luat 80.000. I-a luat, dar nu se simțea foarte tare. Nu se simțea. Jardel, la acel timp, a bătut recordul lui Eusebio de goluri marcate în campionatul lui Portugalii. Eusebio avea 40, chiar la ultimul meci le galase și a mai marcat două goluri și l-a depășit. Auzi, Marius, ce înseamnă antrenor dur? Adică... Va alerga mult sau ce? Da, portughezii tot timpul pe mine cădea, pe mine îmi spuneau cuvinte urâte datorită lui Beloni, dar într-adevăr i-a alergat mult prea mult și făcea foarte multe antrenamente fără mingi. El avea școala franceză. Așa. Și portughezii nu erau obișnuiți să-i alerge așa mult. Ei vreau tot timpul să... Cu minge. Cu minge, da. Da. Iar... Cam așa vor și românii, ca să fim cinstiti. Da, dar domnul Beloni pe vremea aceea chiar a făcut o pregătire foarte dură pentru ei. Și ce, ăia te înjurau cea pe românii? Mine mă înjurau, da. Spune lui tăi că tu, ca așa îmi zicea, spune lui tăi că tu, Beloni, să nu mai alergi atât de mult. Să ne lase mai încet, nu? Țin minte chiar jucătorii importați, Joao Pinto, s-au oprit în timpul alergării și nemai putând face efort în acel moment. Și Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo. Era la început de carieră. Da, era la început. Chiar ne-am mirat când le-a dus Nealoții Beloni. Acea frază celebră care a rămas. Eram cu Jardel împreună și vine cu un copil. Avea coșuri pe față, era mic, nu știu, 16 ani parcă avea. La acea vreme și ne zice, ăsta e mai bun ca amândoi la un loc. Așa. Și vă dați seama că am început să râd în copilul ăsta. Noi eram pe val atunci, nu marca Jardel, marcam eu sau Joao Pinto, adică eram chiar pe val. Erați vedete. Da, eram vedete. Și am început să râdem. Da, da, da. Jardel chiar i-a zis lui Laszlo Beloni că dacă nu eram eu și cu Marius, erai plecat de mult, ceva de genul ăsta, i-a răspuns într-o glumă. Apoi după antrenament ne-am schimbat puțin părerea. Când l-am văzut ce poate să facă acest copil de 16 ani, avea în primul rând talent, în al doilea rând o forță nativă incredibilă. Chiar pe mine la testele de forță, să zic așa, m-a depășit, deși nu credeam că un copil la 16 ani poate să... Pe tine, care era o forță a naturii, să zic. Da, care stătea foarte mult. Judo, bă, venit din judo, da. Datorită tatălui meu am început să mă duc la sala de forță încă de mic și nu aveam adversar. Nu aveam adversar pe acel timp la Sporting. În schimb, când a venit Cristiano, m-au uimit că nu credeam, l-am mai chemat odată, m-am zis atunci cum eram pe val, cam dictam pe acolo și l-am mai chemat odată să văd cu ochii mei că nu venea să cred că împinge cu așa forță în picioare. Spune-mi, ai mai rămas în relații cu el? Adică ai mai vorbit? Te-ai da, mai până întâlnit? Acum 3 ani am mai vorbit, de 3 ani are telefonul la secret, el și impresarul lui George Mendes, vorbim prin amicii lui care stau alături de el. Da, un tip așa care își dă importanță sau un tip modest cu care se poate vorbi? Deși nu pare, pentru că pare foarte arogant, Cristiano are un suflet foarte mare, este un tip care ajută lumea, este un tip care a crescut de jos, a avut probleme financiare foarte mari după dispariția tatălui său și nu a uitat de unde a plecat și asta mă bucură. Da, am înțeles că face tot felul de donații, muncă de asta, de binefacere, activitate. Da, chiar premiul de la Euro, când a câștigat Portugalia Euro, l-au donat... Casă de copii sau casă de bătrâni și nu știu exact. Ce. Exact. Da, Marius, sincer, văzându-l, avea 16 ani, poate 16 ani jumate, ai intuit că va ajunge super fotbalistul de azi, nu? El și Messi împart titlul de cel mai mare fotbalist din epoca actuală. Da, într-adevăr. Îl vedeam ca mare fotbalist, dar nu îl vedeam chiar în punctul acesta să fie unul dintre cei mai buni din lume și probabil din istoria fotbalului. Chiar nu imaginam că va ajunge chiar acolo sus. Avea de atunci de tent asta, adică... Da. Avea o viteză extraordinară. Deci care arcuri în picioare. Avea o viteză extraordinară, avea o detentă foarte bună.
va avea această forță despre care am vorbit, nativă, și el, în afară că avea această forță nativă, că până la 16 ani nu te dezvolți complet la forță, până la 20 de ani, cam acolo este limita. El avea o forță nativă și funcționa foarte, foarte, foarte mult. Chiar mi-aduc aminte, în cameră făcea abdomene, făcea flotări, adică acel timp mi s-a părut că era exagerat. Pentru că și eu făceam înainte de antrenament, făceam după antrenament, dar și în cameră mi s-a părut... Făcea flotări în cameră? Da, făcea flotări în cameră, făcea abdomen, se ducea puțin la oglindă, se uita, era puțin narcisist, ca să zic așa. Nu, lucra non-stop aproape. El visa și zicea de atunci, o să ajung cel mai mare, o să ajung cel mai bun. Vă dați seama că l-am râs. Da, voi râdeați de el. Măi, copile, stai cu minte. Fii mai respectos, că aici sunt grei. Fii și tu mai respectos, respecte, că era un Sapinto, era un João Pinto, era un Pedro Barbosa, era un Julio César care fusese la Real Madrid, câștigase campionatul cu ei, un Phil Bebb care venise de la Liverpool. Adică aveam o echipă cu nume... Da, cu nume altfel, cum să spun, fără să fie obraznic, adică nu era... Nu era obraznic, nici n-avea cum, pentru că îl puneau la punct oricine venea, jucător tânăr, îl puneau la punct cei mai vechi. Da, spunea că el va ajunge cel mai mare. Da. De mic, zice. Și a ajuns. Așa a ajuns, S-a ținut de cuvânt. Da. Auzi, Marius, deci foarte multe antrenamente tactice cu Beronii sau mai mult fizic? La începutul pregătirilor, adică când ne pregăteam de campionat, aveam o lună de zile în care... Era moarte de om, în moartea căprioare, cum spunem noi, în care alergam foarte, foarte mult. Apoi, într-adevăr, făceam tactic. Dar după ce această pregătire, care nu prea vedea mingea. Bun, ai lucrat, la Mainz ai lucrat cu Klopp, nu? Da, cu Jürgen Klopp. Toată lumea știe, care se uite la emisiune, unul dintre antrenorii în vogă, acum pe Val. Klopp, cum... Fă o comparație, te rog, între Klopp și Beloni. Amândoi disciplinați, adică când era vorba de antrenament cu disciplina amândoi, în schimb Klopp era mult mai glumeț în afara terenului. În schimb Laszlo Beloni nu era la fel de serios. Așa. Deci Jürgen Klopp era alt om după ce terminam meciurile, după ce terminam antrenamentele, în timpul ăla era foarte concentrat, era disciplina foarte mare. În schimb după ce se termina antrenamentul sau meciul, era cu totul și cu totul altul. În ultimul era glumeț, prietenos, da, foarte prietenos, dar era aproape de noi. Beloni mai rece, nu mai Beloni, da, într-adevăr, mult mai rece. Adică menținea acea disciplină, acea seriozitate și, și după terminarea antrenamentului sau meciului. Spune-mi, să zicea, mă rog, s-a zvonit la un moment dat că Jürgen Klopp vă mai dădea și diverse întăritoare, ca să zic așa. Nu. Era ceva normal, ceea ce am observat la Mainz, era că te lăsa să alegi dacă vrei să faci sau nu vrei să faci. Era o chestie de vitaminizare, îți făcea pe fiecare lună un test de... Vitaminizare sau băga în vena? Te examina o dată pe lună, apoi îți venea o fișă și în care zicea doctor, ai lipsă de... Magneziu, de fier, de calciu, de... Dacă vrei să te ajutăm să le să le completezi, uite, avem soluția, erau niște chestii roz în care stai 45 de minute cu ele și le băgai pe ven. Dar asta era ceva normal în Germania la acea vreme, adică toate echipele făceam, tocmai vorbeam cu Vlad Munteanu la acea vreme, că el juca la Cottbus cu Sergiu Radu. Și, na, ca jucător român, ne mai întrebam între noi, apoi de la Ciprian Mare, că am aflat că era peste tot în Germania, se făceau aceste teste și apoi îți dădeau acele vitamine, ziceau ei. Acum, practic, nu sunt doctor, nu pot să-mi dau cu părerea. Eu am făcut o singură dată, doar să văd cum e, n-a fost prea mare diferență, așa că a renunțat la ele. Bun, deci ai făcut și tu o singură dată? Da, da. Și am văzut să văd care e diferență. În ziua meciului? Nu. La începutul săptămânii până la meci. A, până la meci. Da. Dar se făcea o dată pe lună. Da, e ciudat. O dată pe lună. O dată pe lună, nu era... A, deci ai făcut și tu de mai multe ori o dată pe lună? Nu, o singură dată pe lună. O singură dată, că te lăsa să alegi. De exemplu, la alte echipe era obligatoriu.
A, la Mainz, deci dacă vroiai, făceai, dacă nu vroiai, nu făceai. Da, asta am apreciat foarte mult la... Bun, și tu n-ai mai vrut sau...? Nu, pe n-am văzut nicio diferență foarte mare. Și atunci ce rost avea să le mai fac? Sunt Ilie Dumitrescu, intră în aplicația Superbet și urmărește-mă pe Super Social. Între țările astea, totuși, unde te-ai simțit cel mai bine? Portugalia, am înțeles. Salariu? Nu, Portugalia ca și campionat, ca și oameni. Am avut succes acolo, cum am zis, am luat tot ce se putea. Din nefericire n-am luat și Cupa UEFA pe care am jucat-o pe propriul stadion. Da. Am bătut cei de la CSKA, dar acolo... Aia a fost mare surpriză. Da, într-adevăr, 1-0 la pauză pentru noi și să întoarcă rezultatul după pauză, 3-1. Acolo m-am simțit cel mai bine și ca climă și ca oameni erau foarte, sunt foarte apropiați de noi și limba, da, se simți în China, suntem singurile limbi latine care avem ju și u, da, noi și portughezi, chiar așa, da. Perfect, da. Auzi, Marius, e adevărat că mai ai o casă în Portugalia? Nu, am dat acea casă pentru că mă costa mai mult să țin acea casă decât... A te costa întreținerea? Da, impozitul era foarte mare, că se mărea de la an la an, iar întreținerea unei case așa de mare, mare cum aveam eu, era foarte scumpă. Adică ce înseamnă mare? Câte camere avea? 600 de metri pătrați aveam. Era pe 4 nivele. Suprafața locuibilă, 600 de metri? Da. Era hotel, mă, nu era? Da, era în care... Și unde era? Chiar în Lisabona? Nu, era într-o zonă Cașcai și una dintre cele mai... La Cașcai, știu, cunosc. Da. Unde, cum să spun, la Cașcai, aproape de Cașcai, s-a fost condominiul ăla în care a trăit... Regele Carol, nu? Da. Cu Lupeasca. Da, așa este. Da. Am vizitat acea casă. Acum am făcut și eu un reportaj cândva acolo. Era un condominium acum, un fel de... Încă mai există. Dar China? În China a fost cel mai greu. China, sigur. Fus orar, alte obiceiuri, mâncarea. O limbă imposibilă. Mâncarea era. Nu, limba imposibilă. Aveam translator. Aveam chiar unul de limbă portugheză. Așa? Pentru că știți foarte bine, iau o colonie acolo, portughezii au avut o colonie și vorbesc încă portugheză. Mi-a fost ușor cu limba atât timp cât aveam translator. Translator. În rest, nu, mi-a fost foarte greu. Dar cel mai greu, din punct de vedere al alimentației. La ei lucrurile erau ori foarte dulci, ori foarte picante și nu aveau mijloc. Și mi-a fost primele 2 săptămâni exagerat de greu, chiar am slăbit foarte mult, mi-aduc aminte, în jur de 3,5 kg, 4 kg în 2 săptămâni. Bun, dar ce mâncai? Aveau și mâncare europeană pentru voi special? Sau? Când am ajuns la bază, da, aveam, pentru că eram 5 străini, ne făceam fiecare zi, era același meniu. Paste, salată, o carne de pui la grătar și încă un desert, atât. Astea erau zilnic. De asta câini, șoareci, nu? Nu, dar noi mai ne duceam ca străini, eram curioși să vedem ce mănâncă chinezii. Și mi-aduc aminte că într-o zi era o oală mare de ciorbă și ne-am uitat de curiozitate să vedem cu ce e. Și am văzut o broască testoasă ieșind așa în mâncarea aceea și ne-am speriat cu toții. A fost foarte amuzant. Eu am văzut o caracatiță care încă nu era moartă și o fierbeau și tot ridica... Asta vorbesc la bază, capacul. La bază. Așa am fost pe strada lor în oraș, știți foarte bine că există în fiecare oraș o stradă unde mănâncă aceste ciudățeni, pui, șerpi, broască testoasă, broască de baltă și așa mai departe. Și sunt vii. Da. Acolo, bun, așa ca experiență de viață, interesant. Și... Da, foarte interesant. Am învățat altă cultură, am văzut cum e să trăiești acolo printre ei. Sunt total diferiți de noi, asta e clar. Da, lumea venea la meci? Acum văd că e pugoi, nu prea, da? Nu prea venea la meci. Doar când s-a prezentat echipa, mi-aduc aminte că a fost un meci amical și într-adevăr au fost vreo 50.000 atunci la acel meci. Apoi erau în jur de 25-30.000 de spectatori. Pentru că la ei majoritatea stadioanelor sunt stadioane olimpice. Ei au jocurile olimpice ale Chinei și se alege cât un oraș la fiecare 2 ani.
și se construiește bază de la zero, cu stadion, cu bazin olimpic și așa mai departe. Se construiește o bază olimpică de la zero. Bine, și acum la nivelul Chinei, 20-30 de mii de spectatori, e nimic ca toate. Da, erau... Care stau în trei blocuri acolo. Pe... Da, bun, hai să ne mai întoarcem, o să sărim tot timpul de la una la alta. Hai să vorbim un pic și de Dinamo. Ai fost în delegația asta oficială care anul trecut a mers la, da, la primul ministru de la vremea aia. Ce ați discutat? Care e situația acolo? Domnul ministru de la guvern ne-a garantat că stadionul Dinamo se va construi 100%. Bine, nu e primul care garantează asta, deci se tot garantează de ani de zile. Într-adevăr, aveți dreptate și nici eu nu mai cred, bună, nu văd primul buldozer acolo să dărâme acel velodrom, nu mai cred absolut nimic, dar până la proba contrarie să-i dăm credit domnului ministru și anul acesta să sperăm, că așa ne-a promis anul acesta, se va începe construcția stadionului din nou. Auzi, Marius, dar în ceea ce privește proiectul ăla spaniol, ai crezut în el sau ai fost de la început rezervat? Nu am crezut niciodată în el, pentru că un investitor când vine, din punctul meu de vedere, o văd cum aș face eu, primul și în primul lucru care l-aș face, aș da bani înapoi suportelor care au ajutat. Da, aș plăti datoriile și abia după aceea... I-ai da, dacă ai avea de unde. Păi asta e. În momentul când tu n-ai făcut lucrurile acestea, mi-am dat seama încă de la început că nu este o treabă serioasă cu acest spaniol. Chiar i-am cunoscut personal. Am fost odată la clubul Dinamo și i-am cunoscut personal și... Na, cum a zis și dumneavoastră, m-am plimbat prin lumea asta, am fost la foarte multe echipe, în campionate diferite și nu au acea atitudine de un conducător care îți impune respect, care știe să vorbească. Tu, despre cine vorbești, despre Cortasero? Despre toți, toată echipa lui. A, deci ei cunoscut, bă, toți? Da. Și ce, păreau cam gargaragii, nu? Nu, păreau oameni care știe cu ce să mănâncă fotbal, mai pe românește. Știau. Adică nu știau. A, nu știau. Da, da. Da, erau parașutați. Da, mă exact. Rog, mai sunt și la un nivel mai înalt parașutați. Da. Și la nivel declarativ sunt de Champions League vorba. Da, da, da. Lui Cristi Borcea, nu? Da, uite, acum am făcut un calcul, acum îmi dau seama. În Spania n-ai jucat. În Spania nu. Pe cum, ai scăpat Spania? Ce Dumnezeu? Era rival la Portugalii. Și m-am simțit mai mult portughez, eram asimilat mai mult portughez. Dar altceva spunem. L-am avut anul trecut spre final în emisiune pe Raț. Unul dintre foștii mari fotbaliști, el cu mai multe selecții decât tine, care nu mai are nicio tangență cu fotbalul. Tu ești în aceeași situație, adică nici antrenor, nici conducător, nici... Ai fost la un moment dat impresar, o scurtă perioadă. Mai ești acum? Nu. Te-ai lăsat momentan, pentru că este o lume care nu-mi place, o lume unde nu spui întotdeauna adevărul. General, în viață, nu spui totdeauna. Da, și trebuie să miți foarte mult jucătorul ca să rămână cu tine. Asta e o problemă, că nu pot să fac aceste lucruri. Referitor la antrenorat... Nu stai nici să, dar cât timp ai fost impresar? Un an de zile. A, scurt, așa. Da. Doar am vrut să văd despre ce e vorba. Și care a fost jucătorul de vârf pe care l-ai avut? Păi Marco Eggman, care joacă la Dinamo. Fundaș. Eu l-am adus la Dinamo. Și ăla e singurul? Da, singurul, pentru că eu am vrut să iau de jos cu copii și juniori. Da? Dar în momentul când discutam cu copiii, practic nu discutam cu copiii, discutam cu părinților. Fiecare părinte era foarte subiectiv, copilul meu e cel mai tare, copilul meu e cel mai mare. Fiecare părinte... Vrea să joace copilul lui, chiar am dus la salariu cel mai Stuttgart, mare. La echipa a doua lui Stuttgart, în acea vreme, un goalgetter, nu dau nume, un goalgetter la juniori și la echipa națională, în care mi-a zis, apoi tatăl, păi ăștia sunt mai buni ca echipa mare a lui Dinamo, vorbind de echipa a doua lui Stuttgart, în care erau majoritatea 19-20 de ani. Da, probabil că chiar așa era.
Și te-ai lăsat de și de impresariat. Da, nu, mai am contacte, dar nu mă ocup. Așa, și zi-mi de ce, nu, nici antrenor, nici antrenor comitet. E foarte greu în România să fii antrenor. După cum bine știm, trebuie să încep de jos, iar de jos ți se impun anumite lucruri. Ceea ce... Ce ți se impune? Să joace X, să joace Y, eu dau banul, eu decid. Cam așa stă în România. Iar nu poți să te duci direct, uite cum a fost Mirel, care a avut noroc să se ducă direct la echipă principală, adică a sărit anumite etape. Și probabil din punctul ăsta de vedere a și greșit, nu a avut succes încă de la început. Părerea mea că trebuie să treci prin niște etape ca să ajungi acel antrenor. E step by step. Step by step, de jos. Exact. În schimb, de jos, primul rând, la nivelul ligii întâi, numai aici a fost odată. Vă dați seama în ligile inferioare ce se întâmplă. Nu sunt bani, nu sunt condiții. Cine dau bani acolo, exact conceptul acesta l-are. Eu dau banul, eu decid, tu doar îi antrenezi. Știu foarte bine stilul lui Gigi Becali, care era. Avea antrenor doar să-i antreneze, vrea antrenor doar să-i antreneze jucătorii, deciziile... El era A1, indiferent da. Cine să dea pe bancă. Exact. Și atunci am zis, n-are rost să mă apuc de ceva care consider că la primul gest de acest gen făcut de un președinte, eu mă despar și atunci nu are rost să mă apuc de acest lucru. Nu te-a atras nici managementul? Ba da, management m-a atras. Și mi-aș dori să fiu alături la un club, la un proiect serios. Tocmai asta a fost ideea. Nu am găsit până acum, din propunerile care mi s-au adus, niciun proiect serios. Cine ți-a propus? Dinamo au fost ceva discuții, neoficiale. Nu? Tu ai cum să întâlnești toate calitățile. Fost mare fotbalist, băiat frumos, așa, la costum, iată, la sacou, vorbești limbi străine, ai relații, adică... Cum să zic, ai fi un tip ideal pentru management. Da, dar în momentul când nu te lasă să iei tu deciziile și să impun anumite decizii, nu are rost ca și la antrenorat să te apuci de acel lucru. Dacă venea cineva și îți dădea un timp de 2-3 ani pe un proiect serios în care să... Da. Nu îți dă 2-3 luni, dar mine exact. 2-3 ani. Atunci nu m-am apucat. Dar totuși nu-ți pare rău că după o viață trăită în fotbal te-ai rupt totuși de... povestea asta. Da. La ce fotbal avem în zilele noastre și la ce nivel s-a ajuns, nu-mi pare rău. Adică, ți se pare că fotbalul ăsta de azi e mai prost decât în vremea în care jucai tu? Da, mult mai prost, uitându-ne la jucătorii care evoluează în străinătate. Prin simplu fapt, ne uităm la echipa națională, unde evoluează jucătorii la această vreme. Din punctul meu de vedere, noi am stagnat, nu am evoluat. Chiar mai rău, ne-am dus în jos. Dacă țineți minte, când era echipa națională, pe vremea mea, 2008, să luăm un exemplu, erau jucători care jucau meci de meci la Inter, care jucau la Lazio, care jucau la Fiorentina, Sporting, Benfica și așa mai departe. Adică erau cluburi mari din Europa, care jucătorii chiar jucau, nu erau doar acolo în cadrul clubului, în lotul lărgit, să zic așa. Bun. Să înțeleg că dacă naționala n-are rezultatele pe care le sperăm cu toții, de vină este... selecționerul sau și jucătorii? Nu, eu zic că nu are de unde să selecteze jucătorii. Nu mai există materie primă. Chiar mi-aduc aminte, acum câțiva ani, când era Mirel Rădoi la echipa națională de tineret și Cosmin Contra la echipa națională principală, ne uitam împreună la un derby FCSB Dinamo și mă uitam așa la ei și îmi zic că mi-e cam milă de voi că nu prea aveți ce jucători să alegeți. La unde erați? Eram pe Național Arena, ne uitam împreună la meci. La... Și le-am zis, chiar nu aveți ce să alegeți. Pentru că nu am văzut și o dăruire aceea pe care o aveau jucători. Ne uităm la meciurile de afară, să nu mai fac comparație cu pe vremea noastră. Ne uităm la meciurile de afară, acea dăruire, acea atitudine, acele dueluri... Până în ultima secundă, pe ultimul minut, la noi nu există așa ceva. Da, noi nu mai reușim să câștigăm, cum să spun, duelul 1-1 niciodată. Da. Nici fizic și de-acum nici psihic. Adică, doamne, toți credem pe toți mai buni decât noi. Unii și sunt, dar nu sunt toți. Drept dovadă, nu, jucătorii români nu mai reușesc să se impună afară la cluburi medii, nu să zic de top. Așa este, corect. Adică, din acest punct de vedere, suntem în regres. Da.
Da, și ce ar trebui făcut? Copii și juniori, mai mare grijă decât ei. Uite, mă uitam la Dinamo, nu le mai oferă copiilor mese, care e foarte important, acea masă, cazare, unde copiii să se odihnească, să le pună la dispoziție în autocar sau autobus, să-i ducă la școală, care sunt lucrurile principale. Cum bine știm, e foarte important, sunt foarte importante aceste lucruri, da? Să se odihnească, da, jucătorul, să se hrănească cum trebuie și mai ales școala. Fotbaliștii nu vin din cine știe ce medii. Problema mesei e importantă pentru, da, lucrurile astea nu mai există la Dinamo, club care a dat în ultimii 30 ceva de ani cei mai mulți jucători echipei naționale, cele mai multe transferuri afară. E statistic vorbind. Auzi, Marius, vorbeai de Rădoi, pe care înțeleg că îl simpatizezi. Te am fost colegi, chiar dacă am fost rival, eu și că la Dinamo e la Steaua, dar am crescut amândoi la echipa națională de juniori. Țin minte că el a venit de la Severin, de la școala sportivă, și pe vremea aceea juca libero. Dar am rămas în relații bune, de respect. N-am, în afara terenului chiar avem o relație foarte bună, deși pe teren era total contrariu. Bun, și... Există opinia, mă rog, unii o împărtășesc, alții nu, că a ajuns prea repede la echipa națională, înainte de a avea licență, înainte de a avea o experiență, practic fără să conducă vreo echipă de club. Care e părerea ta? Eu am zis-o și mai devreme, că m-ați întrebat de ce nu m-a făcut antrenor. Mirel a sărit niște etape. Etape normale care trebuie să le aibă un antrenor. Dar probabil aici a avut și Cosmin Olăroiu, care sunt și prieten și l-a avut și ca jucător. L-a ajutat foarte mult prin sfaturi, a învățat foarte multe de la Cosmin și a sărit aceste etape. Eu părerea mea că a făcut o greșeală, că s-a dus direct la FCSB în acel timp. Când a fost prima oară. Când a fost antrenor, da. Exact. Și... S-a văzut că a fost o greșeală, pentru că n-a obținut rezultatele contate nici de patronul echipei, nici de el. În schimb, la tineret a avut rezultate foarte bune, la echipa națională de tineret. Și probabil asta a fost o rampă către echipa principală, națională principală, pentru că s-a încercat, probabil, din ce-mi dai eu seama, ceea ce a încercat Laszlo Belloni în anul 2000. Dacă țineți minte, când echipa națională a mâncat bătaie cu 3-0 în Italia, atunci Laszlo Belloni a luat decizia să nu mai convoace jucătorii mai în vârstă din generația de aur și ne-a dat nouă posibilitatea să facem pasul de la echipa națională de tineret la echipa principală. Și aici am fost eu, Raț, Paul Codrea, Rădoi și așa mai departe, care ne-a convocat. Dar nu uita că același lucru l-a încercat și Contra în ultimul meci din preliminariile trecute. S-a dus la Madrid, a avut 5-6, 7 tineri și a pierdut cu 5-0, adică s-a făcut... Da, probabil, nu știu ce să zic. Nu cred că există o rețetă, știi, să-i bași pe toți sau să bași puțin, sau totul e cum iese, dacă iese bine, dacă nu... Zim, dar în federație sunt destui fost fotbaliști exponențiali. Nu te-a tentat niciodată măcar în federație să lucrezi? Da, și în federație aș lucra, pentru că aș ajuta fotbalul. Momentan stau în expectativă, mă uit la ceilalți să văd cum decur lucrurile și probabil dacă mi se va potrivi un post și va fi pe conceptul meu, voi accepta asta pentru a ajuta fotbalul românesc. Auzi, Marius, acum iartă-mă că te întreb, dar trebuie să te întreb. Și din ce trăiești? Ai strâns atâția bani încât... Mai iei de la Saltea? Nu, sunt pe domeniul business, am niște business-uri care ce sunt business? Ok. Ce business? Hai, spune și mie. Eu fac niște importuri de produse cosmetice din țările arabe. Produse cosmetice din țările arabe? Păi ce, ăia nu importă, exportă? Păi arabe. Știți foarte bine parfumul arabești, de exemplu. Parfumul arabești? Da. Uite, nu m-am gândit niciodată să-mi dau cu... Sunt...
foarte ok și cererea în România este foarte mare de aceste produse. Dar mi-a zis cineva de curând, nu mai știu cine, domnule, ce ai încercat parfumoare, vezi? Dar ai vreun magazin? Ai magazin? Da, am mai multe magazine în țară, am site-uri, da, sunt partener cu cineva și împreună am dezvoltat această rețetă. Adică vinzi mai mult, cum zic, electronic sau platic? Și acum cu pandemia care a fost, mai mult a fost în domeniul online. Deci vinzi mai mult, da, vinzi ca lumea, adică da. Se poate trăi din asta? Da, normal. Bravo, e o chestie. Și mi se pare ciudat că totuși după ce ai trăit o viață, practic ai trăit o viață, te-ai lăsat că la 35 de ani, da. Până atunci ai trăit 20 de ani în fotbal. Deodată să te poți detașa, că nu zic rupe, da? Da, ne mai întâlnim o dată pe săptămână cu foștii colegi la echipa națională. Faceți o miuță. Facem o miuță, ne reamintim de fotbal și discutăm. Păi, Vlad Munteanu vine și Mirel mai rar, Adrian Mutu, Raț, Daniel Niculae, Maftei, Grigorie, adică foarte mulți jucători, Stancu, Bănel Nicoliță. Bănel vine de la Făurei? Da, vine, că nu mai este în București. Și ce zice? Că e interesant, că văd că Făureiul se cam clatină rău, adică riscă să retrogradeze. A băgat săracul Bănel, am înțeles, o grămadă de bani. Da, din fericire nu tot timpul un sport, mai ales nu e așa cum ți-ai dori să fie. Trăiește un moment prost, dar eu cred că își va reveni. Se plânge? Vorbește? Ați vorbit pe tema asta? Da, caută niște sponsori pentru a ajuta financiar, pentru că este foarte greu să ții o echipă. Acum să joci fotbal la Făurei și să încerci să ții tu o echipă numai din ce ai adunat. Da, Marius, ai terminat cu fotbalul. Câți bani aveai când ai terminat cu fotbalul? Așa. Grosul mult, aveam ceva, numai că a fost și un divorț care s-a mai dus o parte din... Dar fetița, din ce am înțeles, a rămas cu tine, nu? Nu, i-am dat-o mamei înapoi, pentru că mi se pare... Inițial a fost la tine? Inițial a fost la mine, da, și apoi i-am dat-o mamei, pentru că este normal ca copilul să crească alături de mamei, din punctul meu de vedere. Dar în acele momente, de aceea am luat-o la mine, nu era ok 100% în ce relație avea ea. Nu am fost de acord, iar în momentul când s-a liniștit și a fost ok pentru copil să trăiască într-un mediu ok, i-am dat-o înapoi mamei. Dar, cum să spun, ai depășit. Da, am depășit. Adică ați depășit momentul ăsta, da. Numai. Nu, acum avem o relație foarte civilizată pentru copil. Este ok din punctul ăsta de vedere, pentru că interesul nostru e copilul să fie ok. Da. Hai să vorbim despre experiența din Scoția un pic. Ne mai întoarcem și la națională. Că vreau să te întreb ce șanse crezi că avem la mondiale, că aici discuțiile au început și nu se mai termină. Unii zic că e ușoară grupa, unii zic că e grea grupa. Dar hai să vorbim un pic de Scoția. Da. Ce să vorbim despre Scoția? Cum a fost experiența la Inverness, nu? La Inverness, da. Este aproape un orășel micuț, 50.000, 60.000 maxim de locuitori. Este în vecinătatea lacului Loch Ness, probabil majoritatea știe monstru de la Loch Ness, acel mit, care consider că este un mit. Ai fost? Ai văzut lacul? Am văzut lacul, da. Dar monstru nu? Nu, dar aveau acolo un mini muzeu, ca să zic așa, în care spunea un filmuleț, era acel mit care se spunea că a fost acel monstru, iar apoi pe partea de cercetare, adică practic nu avea cum să existe acel monstru, deoarece în acel lac Loch Ness, da, în care intră de 3 ori populația lumii, nu exista decât 20 de tone de pește. Practic, așa. Dacă ar fi existat acel monstru, logic, n-avea ce să mănânce. Ce să mănânce. Murea de foame. Exact. Monstru. Exact. Și de aici știu că după acea vreme aveau un premiu guvernul din Scoția. La Glasgow, probabil. Da, la Glasgow, care oferea £1,000,000 celui care va face o fotografie cu monstru. Și vă dați seama, mă duceam cu toți prietenii mei care veneau în Scoția să mă viziteze, îi duceam la lacul de la unde se presupune și că se afla. Și erau fotografi?
asiatici foarte mulți, cu corturile și aveau camerele care filmau non-stop și făceau poze. În speranța că vor prinde Monsa să-i facă o poză sau o filmare. Nu i-a făcut nimeni și nici nu o să-i facă. Exact. E folclor. În Scoția, deci acolo unde am... Inverness este situat în nordul Scoției. Da. Unde este foarte frig. Cum am zis, un rădășel mic, este mai mult turistic pentru cei care vor să viziteze Loch Ness și câteva... Da, cum e lumea în general, europenii, nu știu ăștia, continentalii, să zicem, nu avem cea mai bună părere despre campionatul Scoției. Avem mai două echipe, practic, Celtic și Rangers. Așa, și cum e un fotbal atât de fizic încât din Europa continentală nu s-a rezistat acolo? Da, este foarte fizic. E mai rău decât cel din Anglia, propriu-zis, de Premier League? Se joacă mult mai dur. Hai să o luăm cu începutul. Ei se bazează foarte mult pe antrenamentul fizic. Deci, sala de forță, antrenamentele fizice, deci din punct de vedere fizic, poți zice că sunt pregătiți de Champions League. Așa. Și ca mentalitate. Problema la ei e că nu au talent. Nu... Și nu prea știu cu mingea. Să ai mingea zic. Din ei asta din colțul mese. Dar ce am observat la ei, că dacă antrenorul zicea mie, mi-a ales 90 de minute, te duci în față și vin apoi, aia făceau. Adică din punct de vedere mental, ascultau antrenorul 100%. Problema la ei, cum a zis și dumneavoastră, să rea mingea din colțul mese. În schimb, cele două echipe, Celtic și Rangers, aduc și jucător de valoare și de asta aici se face diferența. Străin, atunci, sigur. Pe timpul acela, când am jucat eu, Rangers a jucat o finală de cupă UEFA contra lui Zenit, pierdută de ei, dar era un campionat foarte puternic și Celtic reușea pentru prima oară să învingă pe Manchester United și să califice mai departe din grupele Champions League. Adică am prins moment de vârf. Moment de vârf al campionatului scoțian. Da, ți-a fost ușor? Bine, tu ești în general, cum să spun, deși ai știut mult cu mingea, ești și un jucător solid, robust, adică ești un bataior, să zic așa. Inițial când ar fi trebuit să-ți convină fotbalul din Scoția. Asta am gândit și exact cum ați gândit dumneavoastră. Am zis, vin aici în Scoția, o să dau foarte multe goluri, că vin centrări, ei joacă numai pe sus, cu centrări, pe stânga, pe dreapta. Problema era din punct de vedere că sărea mingea din colțul mese, nu aveau această abilitate de a spune centrări. Eu atacam scurt, mingea venea pe bara a doua sau mă duceam pe bara a doua, venea prin spatele porții. Și atunci mi-a fost destul de greu la început să mă adaptez de aia și am avut o perioadă în care nu am marcat. Până mi-am dat seama că singura soluție e să trag de la distanță, adică cum venea mingea pe mine, cum venea, să mă întorc să șutez. Echipa la care a marcat cele mai multe goluri din afara careului. Da, Inverness o echipă modestă, însă. O echipă foarte modestă la acea vreme. Era un investitor care a vrut să atragă la acea vreme foarte mulți ingineri români, pentru că el avea acele stații pe... care se ocupa de, cum se cheamă, de stațiile de extragere a petrolului. Așa. Și atunci a vrut, prin aducerea mea, să atragă cât mai mulți români, ingineri. A, deci a fost o mișcare gândită. Da, nu te-au luat. Aveam salariul cel mai mare acolo, adică câștigam cât toată echipa. Nu știu dacă mă înțelegeți. Da, da, da. Eram... Și am avut și de pierdut din cauza asta, pentru că toți jucătorii se așteptau să eu să le rezolv singur meciul. Da, că sigur, a fost o discrepanță foarte mare. Are salariu mare, să dea el golul. Da, da, da. Zi-mi, Invernessul de atunci ar rezista în Liga 1 la noi? În Liga 1 la noi, da, cu siguranță Invernessul de atunci. Să nu uităm că Invernessul de atunci a bătut un Celtic, da, în mare formă. De la 2-0 a revenit cu Inverness și în 10 oameni. Și am bătut 3-2. Auzi, Marius, crezi că plecând în Scoția, Ianis Hagi a făcut bine? Sau, mă rog, cine l-a dirijat către Scoția? Că nu știu dacă a fost opțiunea lui. Eu am zis-o la acel moment că a fost lucru cel mai mult pe echipa cea mai bună pe care putea să o aleagă. Pentru că diferența, cum am discutat mai devreme, între, sunt decât aceste două echipe, Celtic și Rangers. Restul e un nivel mediu spre slab al echipelor celelalte. Poate câteodată un Aberdeen, câteodată, că
Da, Kilmarnock, mai sar așa mai, când și câteodată, dar după aceea vând acei jucători și revin la, la normal, ca să zic așa. Mi-aduc aminte ce mi-a spus un prieten și a fost mare iubitor de fotbal, a fost în Scoția și a văzut niște meciuri. Și a fost la Kilmarnock. Zic, cum e? Vă zice, să știi, la Kilmarnock e mult mai bun whisky-ul decât fotbalul. Mi-a plăcut de replica asta. Da, într-adevăr, au foarte multe distelerii, cel puțin în jurul... Da, bine, whisky-ul e una dintre variantele la preț, este whisky-ul scoțian. Da, și au foarte multe distelerii, cu asta vreau să zic. Adică la ei e mai ieftin whisky decât apa. Sunt Ilie Dumitrescu, intră în aplicația Superbet și urmărește-mă pe Super Social. Ce zici? Sunt ceva șanse pentru calificarea la mondiale? Deci, Germania, știi bine, da. Cum se cheamă, Islanda, Islanda cine mai e? Macedonia de Nord, Armenia și pe Liechtenstein îi batem sigur, aia nu cabe discuție. Cam care ar fi părerea ta, ce zici? Depinde de foarte, foarte mult de jucători, pentru că ei joacă bun la urmă, antrenorul poate să-mi spună orice. Iartă-mă, e greu de crezut că vor apărea peste noaptea cu niște jucători. Nu, ei trebuie să schimbe atitudinea. Peste o lună, două să... Ei trebuie să schimbe, în primul rând, atitudinea. Adică să lupte pentru fiecare minge, să nu pornească cu... inclusiv cu Germania, să nu pornească cu... să nu luăm multe, hai să ne apărăm să nu luăm multe. Nu, trebuie să creadă în șansa lor, să se ajute unul pe altul. Asta contează foarte mult ca să te bați contra echipelor mari. Și noi în trecut, când ne-am bătut pe nemți, ne ajutam unul pe altul. Asta și a fost surpriza. Vorbești de 5-1 ăla din Giulești. Din Giulești. Ai jucat atunci? Da, am jucat. Am intrat ultimele 20 de minute. Venisem după accentare și am intrat... Țin minte la pauză. De gol atunci. Da, i-am zis că am intrat după pauză, în minutul 70, și țin minte... marele Franz Beckenbauer era în Federația Germană pe atunci și la pauză, țin minte, parcă era 3-0, dacă nu mă înșel, și venise la noi, la bancă unde eram rezervele și făcea genul it's ok, it's enough, adică să-i mai lăsați, da, să nu-i mai călăriți. În gândul meu, păi voi, dacă ne prindați așa, ne dădeați că te puteați, că așa e nemțul, nu da, te iartă. Sigur. Eu cred că avem șanse, dar asta depinde foarte mult, cum am zis, de jucători. Să fie conștienți, să creadă în șansa lor, că dacă plecăm cu să nu luăm multe, vedem ce scoatem în Germania și așa mai departe, nu avem nicio șansă. Bine, Islanda abia ne-a bătut, dar nu-i mai puțin adevărat că s-a schimbat și selecționerul și se și retrag vreo 4-5 titulari. Da, la ei au fost islandezii, știm foarte bine ce țară este Islanda. Ei ne-au bătut prin disciplină, sunt limitați acești jucători al islandezilor, dar ceea ce fac, o fac bine. Adică da, și au vedeta asta, Sigurdsson, care e... Da, care face diferența. Sigurdsson, ca să care zice. Face diferența. Ceea ce noi nu mai avem, cum să spun, un lider, unul care da, să... Da, așa este. Un lider să facă diferența, să... Da, care să ducă, să tragă echipa după el da. Și să... Așa este. Acum e de văzut că și Macedonia de Nord și chiar și Armenia pot pune probleme, nu? Da, dacă nu îi luăm în serios, ne pot pune probleme. Să credem că meciul e deja câștigat înainte să înceapă. Bine, noi îi luăm în serios, dar aia nu e suficient. Trebuie știi? Să fie conștienți și jucătorii să ia în serios, că doar la modul declarativ nu-i de ajuns. E adevărat. Deci după părerea ta ar fi ceva șanse? Din punctul meu de vedere, da, ar fi șanse foarte bune dacă... Adică, ce vreau să zic, când te uiți la meci, să zici jucătorii români, bă, n-au avut ce să facă, au fost ea mai buni, au dat maximul pe teren. Aici vreau să ajungă. Adică... Da. Da, adică la un moment dat, cum să spun, poți fi in extremis mulțumit și dacă pierzi. Dacă vezi că... S-a făcut tot ce părea omenește exact, posibil. Știi? Exact. Acum cu nemții nu e, eu nu vreau să dezarmez pe nimeni, dar nu e ușor să-i bați pe nemții. Deși și nemții văd că suntem vrii, au luat, câte au luat de la Spania? Șase. Adică... Da, au jucat tenis de când da, nu pot. Au pierdut primul set, 6-0, e adevărat. Ca jucători, ai mai propune pe cineva așa? Acum tu ai ochiul proaspăt, că nu ești din
interiorul fenomenului? Depinde de forma pe care o au jucătorii la acel moment, n-aș propune pe nimeni. Că trebuie să aducă jucători în formă, adică care joacă la echipa de club, care are o continuitate și așa mai departe. De exemplu, dacă aduci din afară un jucător care nu are meciuri în picioare, eu nu sunt de acord cu acest lucru. Pentru că știu pe pielea mea, am resimțit-o pe pielea mea, că nu ai meciuri în picioare, că nu ai un ritm de joc, nu poți să dai maximul și... Da, ești devii ezitant, nesigur pe exact, tine. Exact, exact. Asta este sfatul meu. Bine, pe care... a fost discuția asta legată de Tătărușanu, care nu apăra la club, da. La portare puțin mai diferit, da, să zicem. Se pare că nici n-avea rival. Da. La plus că puțin mai acum diferit. A început să apere, dar acum s-a retras de la lot, adică așa e de la echipa națională. Fundașii, tu când jucai, care au fost fundașii care ți-au produs cele mai mari neplăceri, să zic așa? Cele mai mari neplăceri? Mi-au rămas în minte și mi-au marcat la cariera Nesta cu Canavaro la cel 2-0 în Ghencea, în care eram tânăr, eram pe val, în care n-am avut nicio șansă. Adică se completau așa de bine și Nesta și Canavaro, încât... Bine, acum nu te supăra, și super fotbaliști amândoi. Într-adevăr, super fotbalist, dar eu eram foarte nervos că nu puteam să trec o dată. Cum treceam de unul, venea celălalt. Vrei să rup norii? Da. Și... mă uitam la Canavaro, chiar discutam cu colegii mei la acea vreme și dați mingile sus că ăsta micul nu o să-mi ia nicio minge. De unde? Era cu un cap mai mult decât mine și mă uitam la picioarele lui dacă are arcuri. Avea o detentă impresionantă la Canavaro. Nu degeaba a luat balanul de aur și nu degeaba a fost cel mai bun jucător de la Mondiale și așa mai departe. Auzi, Marius, dar din campionatul nostru? Din campionatul nostru am o memorie și cu spatele vânăt de la Dumnezeu să-l ierte Didi Prodan. Meciurile contra lui erau un chin pentru mine. Deci, pentru... practic, Dinamo Steaua. Da. Dinamo Steaua și l-am mai prins pe la Rocar atunci, în acea vreme, mai a jucat Didi, dar după meciurile cu el aveam atâtea vânătăi pe spate încât vă avea impresia că am fost la poliție și m-am bătut că cu butele. Bătut, da. Cu... da. Cu Hâldan ai jucat cu Hâldan, da, în echipă. Și am fost chiar prieteni foarte buni. Da. Era un tip aparte. Era... din cauza lui, de exemplu, am câștigat un meci. Vă dau un exemplu. Eram conduși la pauză 2-0. De o echipă, cred că Galați, atunci la acea vreme, în care a venit Cătălin și Dumnezeu să-l ierte și a zis în felul următor: bă, dacă tot ne batem, suntem un Ștefan cel Mare, suntem un groap, măcar ai de să începem să îi batem, neortodox vorbind, să-i luăm. E, în momentul când am început să băgăm piciorul, am început să îi lovim pe cei de la Galați, am întors rezultatul la 3-2. Da, era... avea acest spirit, avea acest... care exact. Să dea exemplu, era omul de exemplu, adică chiar punea suflet. Și e frumos, e emoționant că Dinamo i-a păstrat memoria și că a făcut un simbol, fără ca el să fi fost cel mai mare jucător din istoria lui Dinamo. Dar spune-mi, cu Mister, cum te-ai împăcat cu Mister? Cu Mister erau perioade și perioade la Mister. Nu știți foarte bine. Vorba de Cornel Dinu. De Cornel Dinu, da. Erau perioade și perioade. Perioade în care te înțelegeai extraordinar de bine și perioade în care... orice făceai nu era bine. Se schimba 180 de grade și îți spuneai întrebări, dar eu n-am schimbat absolut nimic. Bun, acum a fost bine, acum de ce nu e bine? Și, adică spuneai... tu făceai același lucru și fusese bine și acum nu mai era bine. Mulțumesc Cornel Dinu, care a fost cel care m-a debutat la 15 ani jumate și a avut încredere în mine încă de pe atunci. O să ajung jucător de națională, ca așa îmi spunea, trebuie să joace Naționala României. Și mi-a dat credit la acea vârstă fragedă. Bine, și fizicul m-a ajutat foarte mult, făcând judo eram destul de masiv pentru vârsta aceea. Auzi, Marius, din 44 de meciuri a echipei naționale, de care îți aduci aminte cu cea mai mare plăcere? Meciul cu Ungaria, în care am marcat cele două goluri, acel 2-0. Cu Hagi? Nu cu Hagi, după Hagi. Era cu Laszlo Belonia. A, cu Bălunii antrenor. Da, 2-0. Cu Hagi am câștigat la ei singura victorie într-un meci oficial. Vorbești de meciul de aici. Meciul de acasă, în care eu am marcat cele două goluri. Mi-amintesc că am jucat cu numărul 7. Viorel Moldovan atunci a luat tricolul cu numărul 9. Mi-amintesc că nu treceam printr-o formă prea bună la echipa de club și
nici nu mă gândeam că o să fiu titular la acel meci. Și acel meci a fost ca o descătușare pentru mine și de acolo am început să devin un jucător de bază al echipei naționale. Bine, ai avut o legătură sau a existat între voi, între tine și Belloni, o legătură de asta așa sentimentală, să zic. Da, el a fost cel care m-a promovat într-un meci. Te-a favorizat tot timpul. Te-a băgat în echipă la Sporting. La Sporting nu. Am ales Sportingista bună datorită lui. La acea vreme aveam foarte multe oferte. Aveam 20 de ani, eram golgheterul campionatului din România. Aveam cel mai bun debut al unui tânăr jucător la echipa națională. Adică aveam foarte multe oferte la acea vreme, poate să vă confirme Giovanni Becali. Auzi, Marius, sincer, Steaua te-a ofertat vreodată? Sincer, da. Așa? Nu am acceptat niciodată. N-ai acceptat niciodată? Nu. Pentru că eu sunt crescut la Dinamo, știu spiritul Dinamo și nu mai țin niciodată la un rival. Bun, dar era o ofertă greu de refuzat? Sau da, era o greu financiară din punct de vedere financiar. Era o adică ai fi câștigat mai mult decât la Dinamo? Da. Și ai zis nu? Bineînțeles că am zis nu. Și nu-ți pare rău asta? Nu. Nu. Când vinzi parfumuri arăbești? Nu. Deci, doamnelor și domnilor, dacă vreți parfumuri arăbești, că putem face reclamă, nu suntem la televizor, adresați-vă lui Marius Nicolae. Marius, am ajuns la sfârșit. Ai un minut să spui ce vrei tu. Păi, ce să vă zic? Vă mulțumesc încă o dată. Destul. Vă mulțumesc încă o dată pentru invitația și am onoarea să fiu alături de dumneavoastră în această emisiune pe care o moderat și ne-ați obișnuit, eu am crescut cu dumneavoastră. Mersi mult, da? Onoarea e mea, să știi că ai acceptat. Și, și să sperăm cu toții repede că o să fie mai bine și să sperăm la o calificare a echipei naționale. Da, mulțumesc că am încheiat bine. Doamnelor și domnilor, terminăm aici. Mulțumesc lui Marius Nicolae, vă mulțumesc dumneavoastră. Ne revedem miercurea viitoare. Vă urez tuturor să vă meargă până atunci cât mai bine. Sunt Ilie Dumitrescu, intră în aplicația Superbet și urmărește-mă pe Super Social.